Păi dă-mă, bă, manito, mă, că eu am Hristos. Hey, yo, now on the go, city housing macho. Dar tu ce cauți de fapt, mă? Men, trebuie viceversa. Ți se pusă țigarea în gât. Eggman macho. A, mă, ești pe aruncă sticla și dă-o lăsa. Now the fuck problem gărigoțu macho. On the go, on the macho manito ele. E. L. E. Letiția trebuie să scrii. Leti. Leti, da. Da, unde să scriu? Păi du-te ia un pix și o foaie. Leti. Cu Y sau cu I din I? Poftim? I din I sau cu I din E? Cu Y. Cu Y. Nu las că tu am rezolvat-o. Și un X la sfârșit. Bă, să nu știu ce. Vezi să scrii cu litere mari. Da, da, e L. Scrie tu repede că... Bă, să nu știu ceva, dracu, e bine el, că mor. Stai așa. Bă, să nu știu ceva în pula mea, că am fut nervii. Ha? Să nu știu ceva, dracu, din calculator, că îmi bat pula. Eu. Caluleti. De reflexie pe ceea ce urmează, pentru că voi invita o tânără foarte drăguță care are ritmul în sânge și care va cânta pentru voi, doamnelor și domnilor, Letiția. Bună seara, Mangalia! Calatisul nu vă aud! Haideți să-mi spuneți că ați adormit. O să cântăm o piesă lansată anul acesta, un singur nou, se numește Pijamaua ta. Mă bucur să fiu alături de dumneavoastră și sper să simțiți ritmul, da? Să vă aud! Aș vrea să Sună, bă. Sună. Ce spune că te uiți la ea? Asta e veche. Bă, pe net. Pe neti. De la Calatis, nu auzi ce zise. Calatis s-a pus. Odată am fost nervii că intrăm înăuntru și băgăm pe dec. Dar bagă și un dans ca să fie treaba. Da, Păi? cu subă, Asta e bun. volum. Mediu maxim. Trăznească-te de hară. De nu îl învăț, trăznească-l Dumnezeu, de nu îl omor. Dar du-te pornește decul, bagă-l în priză, ca pe vin și eu cu Vii? laptopul. Care?
Ăsta vin eu și tu te duci și bagi în priză. Asta că-i 2 secunde. 2 secunde. Dar dă-mi cheie și deschid. Dă-mi cheie. Nu știu unde-s cheile. Dar nu, mă, că ai sară și comentează. Cine comentează, mă? Mă! Mafia! Te-ai tunde mafia în gură. Nu mai ai. Mor. Scoate-ți doamne, mor. Dă și mie una. Hai acasă, manito, că nu e acolo cine. Ce dracu e? Fac clip? De-aia ziceam ca să-și dansezi un pic, că era mai... Că tine să merg, mă. Păi? S-a sunat mai. Că dacă nu eu îi fac.